Salutare! Sunt Costel Bataman și în acest clip vă prezint câteva sfaturi și tricuri utile pentru cei ce folosesc aranjorul Yamaha Genos și nu numai. Să începem! Pentru a avea un sound bun trebuie să folosim un volum corespunzător. Recomand ca reglajele să fie făcute după vumetrul de la compresorul din master. Meniu, mixer, master. Aici acest compresor are un vumetru după care ne vom ghida. Pentru clipul de astăzi am ales un style din clapă, 80 Groove Ballad, din secțiunea R&B, pentru a observa cum sunt create style-urile din clapă și ce volum folosesc acestea. După cum observăm, volumul nu depășește culoarea galben. Vom utiliza un volum mai mic pe track-uri dacă acesta trece de culoarea galben, iar volumul general al style-ului va fi 100, care este valoarea default. Am observat unele greșeli la unii care dau volum mare pe track-urile din style și reduc volumul general al style-ului, lucru care este greșit. Pentru a diferenția valorile de volum sau alte setări între variațiuni pentru un style, reglajele se vor efectua în Style Creator. Meniu. Style Creator. Meniu. Mixer. Aici avem posibilitatea de a efectua reglaje pentru fiecare variațiune în parte. De exemplu, pentru track-ul de bas, pe Main C, voi folosi valoarea de 50, iar pe Main B, voi folosi 60 ca volum. Când voi schimba de pe C, valoarea se va schimba în mod automat. Introducem valorile pentru fiecare track în parte din fiecare subgrupă de funcții. De exemplu, pentru efect, pe track-ul de bas, variațiunea C, voi folosi 0, iar pe Main D, voi folosi 10. Când schimb variațiunea, valoarea se va schimba în mod automat. Același lucru este posibil și pentru voci. Selectăm întâi variațiunea, unde dorim să schimbăm vocea. Intrăm de pe icon în lista de voci și voi alege. Pentru Main C voi folosi Vintage Round, iar pentru Main D voi folosi Vintage Flat. Când schimbăm variațiunea, vocile se vor schimba în mod automat. Este o condiție de bază că atunci când folosim style-ul în timp real, ca setările style-ului respectiv ce au fost modificate și memorate în Registration Memory să fie pe default. Asta înseamnă că dacă noi am memorat style-ul respectiv cu alte valori față de cele cu care s-a creat style-ul, când schimbăm variațiunea pe track-ul respectiv, nu se va mai schimba valoarea. Pentru a pune default pe valoarea respectivă, apăsăm plus și minus simultan. Când voi schimba variațiunea, se va schimba și valoarea în mod automat. Pentru a pune default pe track-ul de voci, de exemplu, pe track-ul de bas, dacă pe track-ul respectiv a fost schimbat un alt instrument față de cel cu care s-a creat style-ul, atunci când vom schimba variațiunea, instrumentul nu se va mai schimba. Pentru a pune default și pe track-ul de voci, ținem lung apăsat pe iconul de pe track. Și acum, observăm, instrumentul se va schimba în mod automat. Cum am spus și într-un clip anterior, recomand să folosiți cu încredere Registration Memory pentru a accesa rapid setările și reglajele. Pentru a vizualiza rapid ceea ce avem memorat în bancul de registri, avem două posibilități. Prima, direct acces și oricare din butoanele 1, 10 și se afișează ceea ce avem memorat. A doua posibilitate este să memorăm pe butoanele asignabile funcția Regist Bank Information. Meniu, asignabile. Voi selecta pe asignabilul de Regist Bank Information.
Acum, când apăsăm tasta de pe care s-a selectat Regis Bank Information, se afișează automat ceea ce avem memorat în registri. În continuare, vreau să vă arăt cum folosesc funcția Freeze. Această funcție ne permite să blocăm anumite setări din registri de memorie și să încarce setări ai altor registri. Una din situații este atunci când vreau să folosesc un registru de memorie în care să țină blocat ritmul și tempoul și să folosesc vocile memorate din celălalt registru. Selectăm registrul de memorie, direct acces și freeze. Și aici voi bifa style și tempo, voice rămâne debifat. Activăm freeze și schimbăm registrul. După cum observăm, ritmul este același, tempoul este același, doar instrumentele pentru mâna dreaptă se schimbă. A doua variantă este atunci când vreau să se schimbe ritmul, dar să folosesc același tempo. Selectăm registrul de memorie, direct acces și freeze, debifăm style, tempo rămâne bifat, activăm freeze, schimbăm registrul de memorie. După cum observăm, ritmul se schimbă, dar tempoul este același. A treia variantă este unde vreau să folosesc vocea memorată din registru și să schimb ritmul cu celălalt din celălalt registru. Selectăm registrul de memorie, direct acces și freeze. Bifăm voice. Style rămâne debifat. Tempo este în funcție de caz. Dacă avem nevoie și de același tempo, rămâne bifat. Dacă vrem un alt tempo, dacă vrem tempoul din celălalt registru, îl debifăm. Freeze. Schimbăm registrul și observăm că instrumentul pentru mâna dreaptă e același, doar ritmul și tempoul se schimbă. O altă setare rapidă pentru cei ce folosesc monopoly pentru mâna dreaptă, când se dorește schimbarea rapidă a unei voci din monofonic în polifonic sau invers, fără să fie nevoie de a intra în Voice Editor, se poate folosi un shortcut foarte util. Procedeul este următorul. Meniu, asignabil, rotare CP asignabil, și aici voi selecta Mono Poly. Butonul Rotary CP asignabil se află în partea stângă a claviaturii deasupra celor trei butoane de articulație. Acum, prin apăsarea acestui buton, avem Mono sau Poly pentru vocile de la mâna dreaptă. Pentru care am selectat acest shortcut. Acest shortcut se poate salva în registrul de memorie. Un alt trick ce-l folosesc când creez style-uri cu vocile din Megavoice pentru a folosi timbrul specific al instrumentului respectiv sau atunci când vreau să folosesc o velocitate care să fie fixă, spre exemplu când înregistrez un track de tobă și vreau ca velocitatea să fie aceeași. Folosesc Fixed Velocity. Pentru a vă exemplifica acest lucru, procedez astfel. Din meniul 2 al clapei, Style Creator, voi inițializa acest style. Voi folosi 80 ca tempo. 4 măsuri pentru mai A, execut, rec channel. Pentru track-ul de tobă voi folosi pop drum kit. Acum, pentru a înregistra cu velocitate fixă, mergem în meniul 2, la keyboard joystick. În keyboard, debifăm write 1 și ne alegem valoarea cu care vom înregistra. Spre exemplu, toba mare o voi înregistra cu valoarea de 80. Exit. O altă scurtătură către acest meniu, folosim direct acces și împingem pitch bandul în față, keyboard și ajungem din nou în keyboard joystick. Exit. Începem înregistrarea. Synchro start, metronom. Acum, step edit și vom observa că velocitatea este 80. Channel edit, cuantizăm cu valoarea de pătrime, execut, close, rec channel. Pe celălalt track de tobă, voi înregistra cu standard kit. Vreau ca fusul să aibă altă velocitate. Voi folosi direct acces și împingem pitch bandul în față, keyboard, și voi înregistra fusul cu valoarea 90.
Sincrostart, metronom și rec. Acum, dacă mergem în step edit, valoarea fusului este 90. Ok. Quantizăm cu optimea. Execut. Mergem mai departe. Voi înregistra premierul cu valoarea de 80. Check. Metronom. Edit. Fusul are 90, premierul are 80. Quantizăm din nou cu optimea. Plus, fecean. Voi da premierul mai încet din drum setup. Reduc din reverb. Okay. Mergem mai departe pe track-ul de bas. Voi selecta o voce din Mega Voice, bas, voi folosi Active Bass Pick Mode, unde voi selecta valoarea velocității 74 și începem înregistrarea. Quantizăm. Close. Dacă ne uităm la note, acestea au 74 ca velocitate. Mai departe, pentru cord 1 voi folosi de asemenea o voce din Mega Voice. Voi folosi din acustic guitar Folk Twin 2. Da? Dacă alegem velocitatea potrivită. Voi registra cu valoarea 50. Sincrostart, metronom și rec. Channel edit. Quantizăm optimea. Execut. Și mergem mai departe. Pentru cord 2 voi folosi de asemenea tot un sunet din Mega Voice și anume o chitară electrică Solid Guitar 2. De asemenea voi alege valoarea velocității și voi alege o valoare mai mică 24. Sincrostart, metronom și recording. Channel edit, quantizăm, execut, close, rec channel, să ascultăm cum sună în timp real. Mulțumesc pentru atenție și pentru mai multe tutoriale, nu uitați să dați like și subscribe. Toate cele bune!